Pisicuța detectiv, episodul 5, intrarea în palat. După ce și-a regăsit încrederea la centrul de spionaj felin, Pisicuța detectiv începe noua misiune, demascarea impostoarei. Pisica își pune în rucsac toate instrumentele de spionaj și pornește la drum. Ajunsă lângă palat, Pisicuța își pune în urechiușă casca și îi spune maestrului: "Gata, am ajuns! Infiltrarea începe acum! Amintește-ți antrenamentele! Îți doresc mult succes!" spuse maestrul. Pisicuța se trântește pe burtă, sare peste garduri, se ascunde în tufișuri, se deghizează până și într-o plantă de decor, se dă chiar și cu parfum floral. Dar, chiar când era pe cale să se strecoare în palat, aruncă masca de pe față și spune: "Ce prostie! M-am chinuit degeaba până acum. Pisica impostoare este identică la aspect cu mine. Nici nu e nevoie să mă deghizez. Of, trebuie doar să aștept ca pisicuța să iasă din palat și apoi îmi pot face intrarea liniștită." O lecție importantă. Uneori, cele mai mari obstacole sunt în mintea noastră, spuse maestrul amuzat. "Da, ai mare dreptate," spuse pisicuța. După puțin timp, impostoarea plecă din palat și se îndreptă spre oraș. Detectiva nu a stat pe gânduri și a intrat repede în palat, ca și când ar fi fost o zi normală. A trecut pe lângă gardieni, a salutat pe toată lumea și a instalat camere prin tot palatul. Și nimeni nu i-a pus nicio întrebare. A pus camere în bucătărie, în camera tronului și, bineînțeles, în camera pisicii impostor. Camere activate! Acum să vedem cât durează până se dă de gol. Va reuși pisicuța noastră să prindă impostorul în fapt sau va fi descoperită înainte? Scrie în comentarii dacă vrei să vezi episodul 6.